Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare, hai să o numim, dacă vreți, specială, pentru că a venit pe cale, nu știu, subconștientă, într-un fel sau altul. Am avut un vis în care reieșea că făceam etalări de iubire și mi se revela și modul în care să fac această etalare. Așa că am zis, e un semnal, probabil că mai sunt anumite mesaje pe care unii dintre voi trebuie să le auziți din punct de vedere, nu știu, sentimental, amoros și așa mai departe. Așadar, această etalare este una care are legătură cu iubirea și vom vedea cum va ieși. Voi face etalarea exact așa cum am visat-o. A fost în principal o singură carte scoasă în principal și apoi 3 cărți în plus pentru a le lega de acea primă carte. Vom vedea ce vrea să iasă, habar n-am, nu știu, pur și simplu vin cu această, nu știu, cu acest cadou din subconștientul meu către voi, ce să zic. Da, asta vreau să reveleze, să mi se reveleze prin vis că probabil trebuie să fac aceste etalări, cel puțin în această perioadă. Veți vedea aici pe tabla asta scris ceva, veți vedea invers, nu contează, este material pe care eu îl pregătesc pentru cursul de astrologie pe care îl fac, așa că ignorați ceea ce scrie acolo, n-am vrut să șterg pentru că nu îi văd sensul. Începem cu berbece care au o relație, da? Ca întotdeauna, ia uite, a sărit deja, s-a întors o carte. Pentru berbece care aveți o relație, aici avem un 9 de bâte care ne arată probabil o, nu știu, poate pentru unii dintre voi o îngreunare a situației sau pentru alții dintre voi poate să fie puterea pe care o aveți ca cuplu, da? Să depășiți problemele cu care nu știu, v-ați întâlnit în ultima perioadă în relația voastră. Bun, hai să vedem. Trebuie să mai scoatem 3 cărți, așa că să vedem ce vrea să ne spună. 4 de bâte, wow, foarte tare, se arată frumos, paj de monede și mai vreau o carte. Și îndrăgostiții, foarte tare. La capătul cărților avem asul de spade. Probabil că berbecii care au o relație, dacă au trecut prin anumite momente sau evenimente care din punct de vedere sentimental sau emoțional i-au făcut să simtă că nu mai au forță, că nu mai pot, că ce se întâmplă în relația mea nu reușesc să duc până la capăt într-un fel sau altul, pentru că 9 de bâte, să nu uităm, după 9 de bâte, să nu uităm că vine 10 de bâte, care este acea încărcătură, foarte mult stres. E ca și cum mai aveți puțin ca să puteți să ajungeți să luați o decizie. Deocamdată, ce se întâmplă în relația voastră are nevoie de comunicare. Comunicare sinceră, dragii mei, adică să punem punctul pe ei, să ne deschidem, să stăm de vorbă și să vedem de ce nu reușim să ajungem la o concluzie, de ce nu reușim să vedem cum facem ca această relație să meargă, pentru că aici avem un 4 de bâte. Nu neapărat că nu merge relația, nu mă înțelegeți greșit. E ceva acolo care nu e tocmai ok, pentru că probabil nu se discută cu punctul pe I. Așadar, aceste mesaje au vrut să iasă pentru voi, ne revelează faptul că relația poate să ajungă să se recupereze, să se reconstruiască, dar trebuie făcuți pași, cum să spun, pași concreți și mici. Nu e nevoie să se facă nimic pe repede înainte. Berbecul este în general o persoană nerăbdătoare care vrea să vadă rezultate imediate și nu e despre asta. Aici e despre, dacă vreți să vă reconectați, îndrăgostiți arată o conexiune între două persoane, dacă vreți să vă reconectați, fiecare dintre voi trebuie să începeți să veniți, în primul și în primul rând să fie transparență și sinceritate între voi și
pași concreți, mici, dar siguri și palpabili, da? Cei care sunteți într-un fel sau altul obosiți, să zicem între ghilimele, acest 9 de bâte ne arată faptul că chiar dacă ești obosit în relația asta și zici m-am săturat, nu știu dacă să mai încerc sau nu, nu să salvezi, ci să reconstruiești ceva alături de partenerul ăsta, ți se spune, ba da, mai poți, mai poți. Comunică ce ai de comunicat, adu-ți partenerul față în față cu tine, spune-i tot ceea ce te apasă, tot ceea ce te-a obosit, tot ceea ce te face să crezi că nu mai poți sau nu mai are rost și împreună puteți să ajungeți la concluzia sau la momentul de, hai să zicem, ok, ce facem? Hai să vedem că trebuie să facem ceva, trebuie să luăm o decizie, ori reconstruim, ori luăm alte decizii. Asta rămâne de văzut, da, în timp. Deocamdată aș spune că se poate reconstrui, bineînțeles, depinde de la caz la caz. Dacă vorbim de violență sau altele, nu. Din punctul meu de vedere, la revedere. Când e vorba de violență, nici nu se stă la discuție. Nu e despre a încerca să reconstruiești o persoană lângă un partener violent. Nu e despre asta, da? Nici că ești tu ca berbec violent, pentru că și berbecul are o sămânță de violență în el, dar nici să stai lângă un partener violent, lângă care tu să încerci chipurile să reconstruiești. N-ai ce să reconstruiești cu violentul. Da? Cam asta e. Trecem la cei singuri, dragii mei berbeci. Voi cei singuri, hai să vedem care este mesajul pentru voi. Ia uite că a sărit 8 de spade, na, și la voi nabelea. 8 de spade este cartea blocajului, 8 de spade este cartea stagnării într-un fel sau altul, dar este cartea celui care se complace. Ca și cum aici stau ca o victimă și zic, aoleu, n-am parte și eu de cineva cu cap pe umeri, aoleu, nu că aoleu neapărat, da? Dar este acea energie și acea poziție foarte încrustată în care zici, nu mai îmi trebuie, nu mai vreau, nu mai există, toți bărbații sunt niște porci, e niște porci, toate femeile e niște curve, nu? Cam așa ceva. Nu. Aici e vorba despre, ok, dă-ți vălul jos de pe ochi, ți se spune, ieși de acolo din zona aia ta, chipurile care ți-ai format-o cumva așa ca la, știi, Robocop când își punea armura aia pe el, ei, așa și tu nu, ieși de acolo, dezleagă-te, destupă-ți ochii și ieși în lume, dragă berbec. Chiar dacă ți-e frică alegerea ta, dacă tu ești singur în momentul de față și în continuare zici, cum am zis mai devreme, toate femeile e puncte, puncte, toți bărbații e puncte, puncte, nu zic e pentru că sunt eu anagramată sau analfabetă, pentru că ne place să glumim și știm berbeci care sunt așa foarte critici și problema voastră dacă vreți să mă criticați. Da, nu cred că, na, ne iubim aici între noi. Optul de spade este cartea liberului arbitru. Tu alegi dacă vrei să crezi în continuare ceea ce tu ai crezut până acum. Iubirea nu înseamnă pușcărie, în primul rând trebuie să ai foarte clar acest lucru, scoateți din cap orice credință de genul ăsta. Iubirea nu înseamnă mă conformez, de exemplu, cu cine o fi, nu contează, doar să am pe cineva. Nu, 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 nici o extremă, nici cealaltă. Aici, mare grijă, dragi berbeci, singuri, da? Hai să vedem. Ok, mama, s-au întors astea, le luăm. 2 de bâte. Foarte tare. 2 de bâte, spânzuratul și 2 de monede. La voi cu... Ce faci, dragă berbec? Ce faci? Tu cel singur. De stai aici în extremele astea, fie extrema care o fi, pentru că pentru unii este nu mai vreau, nu mai îmi trebuie, toți e și așa, sau toate e, sau extrema cealaltă în care mă conformez cu orice
prăpădit sau prăpădită care intră în viața mea doar așa ca să am și eu pe cineva. Acum, aici e vorba despre nu. Ți se spune trezește-te odată, pune mâna și cântărește și pune mâna și vezi ce alte opțiuni ai. De ce? Pentru că tu nu ești o persoană de asta de a sta cu orice părlit, nici nu ești o persoană care să stea singur cuc și să aleagă să creadă în toate eșecurile pe care le-a avut. Berbecul nu, berbecul e persoana care și dacă nu mai poate, el se ridică și iese de acolo. Domne, trezește-te că tu nu ești ăsta. Da? Oricare dintre voi, cei singuri, care sunteți într-o energie de mi-e frică, nu mai vreau să... Nu vibrați pe energia arhetipală corectă pentru voi. Da? Corectă, tipică, că nu e vorba dacă e corect sau e greșit, e tipică. Tipic berbecul este să iasă din orice problemă, tipic berbecul este să iasă, să tragă de el și să înceapă de la capăt, da? Să o ia de la capăt. Așa că, pune mâna și uite-te, în momentul ăsta, de ce ești aici? Care au fost atât de mari eșecurile din viața ta din punct de vedere amoros? Care au fost? De au fost atât de te-ai lăsat să te aducă în această stare? La capătul cărților, nu m-am uitat și trebuia să mă uit, bineînțeles, aveam pajul de spade. Pajul de spade este cel mai, hai să spunem, curios și, dacă vrei, învățăcel, îi spun eu. Învățăcel înseamnă învață. Pune mâna și învață din ceea ce te-a adus în stadiul ăsta. Nu sta acolo ca să te mocirlești, că tu nu ești de mocirlit, tu ești de ieșit din mocirlă, indiferent ce-o fi. Așa că, hai, uite-te puțin la tine, că tu nu ești un fiștecine. Gândește și regândește situația asta. De ce ai stat sau de ce continui încă să fii acolo? Și decide să o iei la drum. Ia-o la drum. Ia-o ca pe o lecție. Ia-le ca pe o lecție toate eșecurile pe care le-ai avut din punct de vedere amoros. Ca să înveți, nu e ca și cum, da, eu iau ca o lecție faptul că, nu știu, am avut parte numai de persoane neadecvate pentru mine, dar este vorba despre de ce. Întreabă-te de ce, pentru că până nu te întrebi de ce și nu ești tu, așa să spunem, parolist și curios să înveți cu adevărat, vei repeta și vei ajunge în același loc. Așadar, pune mâna și învață să răspunzi la întrebarea de ce am avut parte numai de nemernici sau nemernice, ca să nu mai repeți. Fii sincer cu tine. Evaluează tot trecutul tău până în punctul ăsta 0 și după aia alege altfel, alege alt drum, alege alt comportament în ceea ce privește relațiile tale. Gândește-te ce tip de comportament ai avut în relațiile tale sau cum se comportau ceilalți cu tine și tu acceptai, da? Depinde, fiecare are limitele lui, aici sunt niște limite. Limitele sunt ale tale, adică tu erai cel care, nu știu, duceai o relație la criză, la stagnare, la blocaj sau permiteai celuilalt să te țină la pușcărie, să te domine sau ceva de genul. Deci aici vorbim despre două extreme total diferite. Așa că, dragii mei, trebuie să descoperiți neapărat care este motivul pentru care voi sunteți încă în această stare și să vă puneți marea întrebare de ce mereu ajungeam în același punct, pentru că întotdeauna este despre noi. Ori pentru că acceptăm, ori pentru că facem anumite lucruri care nu trebuie făcute. Cam asta este tot ceea ce am pentru voi, dragii mei. Sper că vă este de folos unora dintre voi. Nu vreau să... nici nu are cum să iasă foarte lungi aceste talări, nici nu vreau. Așa că mă opresc aici.
Vă pupăcesc și ne vedem. Dacă voi mai avea vreun vis, mai vin și cu altele. Vă pup. Ceau!